Salutare, fraților, și bine ați venit la un nou episod de Minecraft Survival Alex World. Se face noapte și revin când la normal. Ok. Ok. Am făcut eu dimineață pentru că n-aveam chef să vină mobii peste noi. Aici am făcut data trecută, ok. Prima dată vreau să spun scuze pentru... Ai, ce m-am speriat. Ok. Scuze pentru thumbnail-ul trecut, l-am făcut cam... Da, ok. Thumbnail-ul acesta, stai să fac niște torțe. Ok. Haideți să explorăm peștera. Și tu. Ah! Mă bate. Ce zic lui mami? Ok. Aici dacă se prăbușește suntem morți. Aproape. Ok. Ironul acesta o să-l luăm. Până acolo o torță. Că totuși o să intrăm și acolo. Eu facem full iron. Aproape. Să apă așa pentru că odată când m-am jucat eu așa off camera pe o mapă. Ce să nu faci? Am dat de lavă. Când am spart, n-ai nimic aici. Când am spart lavă și am stat eu acolo și am liniștit. Stat acolo. M-am văzut lavă. Pa, mort. Și găsisem și diamond. Totuși atunci vreau să fie primul episod. După aia am zis, na, la asta nu-l mai fac. Totuși am și murit. Și hai să facem altul. Totuși, cred că atunci, dacă postam videoclipul acela, toată lumea sărea cu dislike. Bă, ce prost ești. De ce? Că atunci am și dat pe creativ și mi-am luat 100 de TNT-uri și... Buf. Bă, cât iron este în peștera asta? Fui. Răceala este tot pe mine. O să vă promit că în viitorul apropiat o să mă duc să filmez cu un YouTuber, atunci o să-i fac și promovare. O să-mi facă și el mie, dar da. Vezi cum o să mai fac astăzi un live. Nu știu, mi s-a închis live-ul de pe show. Vă rog să mă iertați, am lag. Câta peștera! Ce frică mi-e aici. Really, nigga? Era ceva gen... Bă, dar te-și prost. Ba, da, știu gen. Știu, cred că aici, da. Perfect. Ok, am luat ironul, avem 25 iron. O să mergem acolo, în partea asta, stai. Nu mergem aici jos, pentru că aici... Dar stai să ne facem mai multe torțe. Pentru că, da, nu vreau să spawneze ceva. Totuși să vedeți și voi, pentru că eu văd. Pentru... Fraiere! Bă, asta e mină de aia mare. Cred că o să stăm iarăși 2 episoade. Și acum înțeleg de unde vineau zombii episodul trecut. Stai să explorăm puțin. Aici e ok. Nicta. Bă! Dați-vă cât aer avem acum și imaginați-vă cât o să avem când o să minăm tot. Da, mă văd și eu full iron cu
cu tânăr copil. Bă, noi cred că o să fim... Noi nu o să ținem foarte mult pe seria asta. Pentru că uitați-vă ce am găsit aici. Uai. Bă, ăsta e chei uriaș. Tu și-am ăsta din data trecută. Da, oh, perfect. Hai să mergem să spargem tot ironul de acolo. Și după aia o să ieșim și... O să vin data viitoare pe aici să minăm tot. Totuși aici sunt sigur că o să găsim și diamante în mina aceasta. Ok, pe aici ieșim să știu. Cum să spargă târnăcul după aia... Ok. Păi, am 39 de bucăți. Ne luăm după aia crafting table-ul și o să plecăm. Ok, vreau să vă spun, cei care nu-l știți, youtuberul AV, cel mic, cred că așa-l cheamă. Astăzi m-am uitat la un videoclip de-a lui cum face el portalele. Da, episodul ăla. Și da, eu am fost impresionat de cum l-am făcut. Stai, altă dată. Și totuși asta a făcut să zic, hai mă să filmez și eu. Alex World, totuși. A, fraiere, nu. Ok. Stăm prost, foarte prost cu muncă. Bă, nu pot să intru în inventar. Perfect. Vă rog frumos să mă scuzați. Gata, a revenit. Hai să luăm și să mergem mai încolo, poate găsim ceva. Acolo, după cum văd, sunt niște lupi. Adică căței, lupi. Ce faci, mă? Ok, o să mai venim pe aici. Ok. Păi și pe aici, bă, da mare cave-ul ăla. Aici am fac casă. Bă, am picat pe o mapă plină cu peșteri. Și aici am fac casă, deci nu-mi pasă. Uite-te ce șmecher. Aici am fac casă, deci gata. Mi-am pus asta aici e casă. Mi-aș face o casă de început din cobblestone. Stai că pun pauză 2 secunde și revin imediat în 3 secunde. Ok, hai că am revenit. Acolo sunt niște oițe, o să mă duc să le jupoi. Până ni se face ironul. Stai, mai bine să facem la iron să ne facem o farfică. După aia le omorâm. O bucată. Ai mă, aproape un stack de iron. Vă dați seama? Hai mă! Stai, îmi pun recorderul aici să văd cât filmez. Asta cred că așa se face, da? Perfect. Se face noapte, no, dă-i drumul. Lag. Bă, asta e prostă. Stai odată! 3 lână, oh, perfect. Hai să fugim. Stai că trebuie să mă duc să iau de aici niște lemn, că n-am. Repede. Hai, repede. Pac. Uai, nu-i timpul pentru baguri. Pătuleț. Fain, frumos. Pac și somn.
Deci uitați-vă cât am făcut doar în 10 minute de când filmam. În 10 minute. Ok, luăm tot ironul, ne facem niște unelte de prima dată. Hai să mergem să tem cu târnăcopul ăsta. Ce cu pacul. Bă, dar eu nu mai am mâncare. Cred că o să ne trebuiască, dacă am mult, să ne facem o undiță să pescuim. Că după aia zic că e mai ok dacă pescuim, că ne aranjăm hrana. Iar merge greu, ok. Curios câtă pânză avem, dacă avem 3 pânză, chiar 2 dacă avem o pânză. Ah. Ah.